Haide. Unde mergem prima dată? Hai să luăm ceva ușor. Luăm asta, Uite public execution ăsta. control point-ul ăsta, a? Hai să luăm ceva greu. Vrei sus acolo, la control point? Mhm. Sunt aproape de aia. Bine, băiatul, nu problemă. Deci, vezi că trebuie să stai puțin în cover, că trag bine ăștia. Mhm. Da, și restul să facem la experiență, o să ne căcăm pe noi. Bun. Vrei să pun puls ceva? Nu. Toți să sunt în aia. Ma. Ți-am zis? Îi sparg. Pus de încălzire așa. Asta și normal. Să ne consumăm puțin glanțele. Mai că e ruginit, mi-am jucat de mult. De dracu să știam. N-am mai jucat de mult. Așa în forță cum Ești jucam ruginit. înainte. Ruginit, gata. Dar cum dracu Bă, urcăm să luăm acolo? pe aici, pe jos. Păi nu știu, ia. E de urcat? Toxic Alley. Este o pereche de cercei. Frumoși? Uite pe aici ușă. Ai găsit ușa? Da. Bine, băiat. Vezi că roboții sunt azi dracu. Ma. Mamă, e Ne dă la temelie. urâtă treaba. Mamă, dar e urâtă rău, nu așa. Hai, de la ce ai pus tu alea. Da. Să-mi bag pula, ce urâtă e asta aici. Ia să vedem sus. Mai bine? Mai bine. Mamă, dar nu văd nimic, e ceat. Au. Putu-ți fața aia. Hai să chemăm ajutoare. Am trăs amândoi. Matador. Bun. Reinforcements incoming. Da, Jego, dă-te așa, dă-te jos cu fața aia. Detected. In location guarded by hostiles. Mai e grupul la liber? Nu, îl dau. Dacă vrei. Vreau că terminăm mai repede. Mhm. Ne e mai greu? N-are nimic. Când ne speriem noi de astea grele. Am făcut legendare și dracu și trebuie să facem. N-am făcut legendară, nicio legendară până acum. M-am clicat, mergem la legendare. Mamă, ce vine pe tine, du-te în spate. Ai făcut singur? Nu. E pula, nu singur cu aia. Băieți ăștia grei. Ma, băieți grei. N-aveam răbdare, eu n-am răbdare la legendară. Făcut niște daily-uri. Erau pe legendară. Mhm. Mamă, deci am tras în asta 4000 de glanțe în jur, dar tot l-am dat jos, dar în pula mea.
shit. Out of ammo, căcat. Parcă pe acolo sunt gloanțe, nu? Că la cât am tras în Le găsești căzute pe jos. Additional hostile contacts. Uite aici, în față. Deci că ai deschis grupul? Da. Unde dracu vine ăștia acum? A, uite acolo. Nu se vede că e ploaie. Plouă cu sângele. Plouă cu inimile la ăștia. That showed 'em. Nice work, everyone. There you are. Unde sunt ăștia? Uite aici. You're going down, baby. Detected. In location guarded by hostiles. Run out already. Cât, Johnule, level up. Acolo, ce pula. Nici nu că facem mare level. Uite ce vine. Hai că vine În din spate spate vine. acum, da? Băi, direct. Ma, Vital signs critical. îți căcați ea turetele acolo, băgără și pula în gât. Hostiles guarding location nearby. Heavily armored hostile detected. Mamă, vezi că e de la periculos. Unde e? Sniper, în spate. Our side on. Nu dă jos băiatul acum. Acum mă luat de la greu. Mai ai shotgun-ul ăsta, mai chiar de ți l-am dat? Da. E bun, rău. E bun, dar e pe gunner bun. Pentru că mă chinui să fac gunner-ul. Are rate of fire. Nu știu. Eu am o grămadă de lucruri de făcut în jocul ăsta, dar nici nu le-am făcut. Nu le-am... Da. Pula la cum ai văd unde am tras. Toxicalei. Bun. Supply room access unlocked. Incoming hostiles detected. Iar nu? A, parcă... A? Ba da. Guarding location nearby. Hunterii. A? Nu sunt Hunterii. Nu sunt Hunterii. Ah, sunt de la Territory Control de acolo. S-au trezit și i-am trezit din somn. Access key detected. Dacă tot ne-am supărat.
Mă, animalule. Mă urât. Hai da. Ce că facem level imediat? Pe cine ai făcut? Ba da, da. Ce? Pe asta zic, faci level imediat. Ah, da, da. Or to take a bullet to the brain. At what point is death? Pardon. Uite-mă ce fugi al dracu. Urmărești pe vreunul? M-am întors aici. Ha? Zic urmărești pe vreunul? Că m-am întors. Ei sunt aici. Am o propagandă de asta. Ai nevoie de ajutor? Mhm. Uite, bine. Is it better for a man to die of disease, slowly and in pain, or to take a bullet to the brain? At what point is death? The person belongs. I'm not saying it's easy. Nu știu de ce am impresia că aici o să-mi o iau. Willing to make those tough decisions and do what's right for everybody. Mă simt. E doar impresia, nu e? A, uite cum vine ea. Deci e bubui faci. Access key detected. Mă, mi-am făcut lunetistul. Am dat 6 milioane pe glonț, am bag pula. Cu sniperul? Da. Ia, vezi că e ok, să apeși acolo. Pe n-apasă băiat, ia uite. Bagă. Zici că am avut telecomandă când eram mici, Cât știi? genul e bun. La diamant. Hai băieți, veniți din spate să vă iau fulgi cu tot. Ah, ce mă mână cu urechea. Ah. Am fugit fraiere că n-ai unde să te duci. N-aveți unde să vă duceți. Pe aici nu se trece. Toate pânzele Nu se sus. pasa. Cine a zis-o pe asta? Da, Dichiseanu, cine a zis? Sergiu Nicolaescu? Sergiu Nicolaescu? Da, nu știu, frate, nu le-am cu... Dacă vrei, îl sun pe fratisul lui Elit, că spune ăla imediat cine. Au, 500.000. Am văzut. Bun. Aole, eram sărăputul. Da, nu știu, parcă merge mult mai bine jocul. Dar mai am făcut niște update-uri. Nu te bucura prea tare. De ce? Așa, Friendly combatants detected. este niciodată când se le mai dragă. A, asta era ordinea zilei la mine. Mamă, deci mi-am luat la crash-uri din astea
X când trebuia să fac câte ceva, mai aveam puțin, ori mă omora câte un dobitoc din ăla care mai avea o linie la baterie, ori nu știu ce, ori să bloca jocul. Zic, băga mea și pula, mă, da. Bă, dar nu mai vine nimeni cu noi. Adevărat. Ia să verificăm aici. Detected. Nearby location. Guarded by hostiles. Înseamnă că nu joacă lumea. Înseamnă că nu joacă lumea. Joacă, dar nu intră. Cred că mai sunt grupuri făcute și de-aia. Mă. Uite mă, căcatul ăsta cum a luat prin surprindere, băga și pula pe gât. E Tot când pe trebuie acolo. cu danț. Mamă. Ce? Ce e când joci cu Perfect Canon? Ce zici tu? Să ai cu 35. Zic așa este când joci cu Perfect Canon. Mamă, plus lag. Ai lag? Yeah. Thank you, man. Jesus. Jesus Christ. God damn it. Hello, man. Uite, ziceam că nu vine lumea la noi, vezi? Oh shit, Changa Manga. Cred că ne-au auzit ăștia, știi? Da. Bă, dar se mai termină focul ăsta? Cred că am tot lagul de la 40 de servere. Mă jur. Da, n-ai cum alt. Te-ai mai luat ceva la calculator? Nu. Mi-am făcut răcirea aia pe apă. Ai făcut-o? Da, da. Cum arată ca lumea? Arată ok. Puțin sub așteptări, dar arată ok. Deci să merită să o fac și eu? Adică nu știu. Nu. Trebuie să schimb carcasa, nu? Nu neapărat. Trebuie să investești cam mult. Da, nu, că am răcirea bună cu el. Nu mai batu. Mamă, fulge o sărgine. Ok. One more. Bye bye. Hostile broadcast detected. Detecting De additional pe aici se hostile vine, mă. contacts. Cred că nu știu. De, hăba. Ce-ai făcut, Bobița? Ce v-am băgat? Băi, să găsim și noi un clan, mă. Să găsim un clan? Dar cu români. Clanul cămătarilor, cine pula mea? Oh, thank you, bro. Hostile broadcast picked up. That agent needs assistance. Fuck it, kill my friend. Thank you, bro.
Come. Hello. Bine că și-a pus ăla acolo, mai muta. Shit, au foame. Trai, Vasi, sari. Nu vrei să sari? Animal. Uite bă, nu vrea să sară, are dragi pe el. Sari, Nu bă, găsești gata. poziția Gata. mea. Nu, era frică, n-avea curaj destul. Gata, băieți, ați belit pula. Ați belit pula. Headshot, damage, critical hit, chance. O armă asta care nu se termină gloanțele. S-a blocat degetul pe trăgat și să-mi bă pula. Bă, dar ai văzut că gen dacă ai o exotică sau ceva, știi? Și îți dropează alta, nu ți-o mai dă, să pune la aia, nu știu cum. Tu vorbești de expertiză? Da, Bă, parcă nu e la dropat. da. Păi nu, adică mi le dropează și mie, dar nu mai mi le dă. Da? Adică dacă am dar cu interul ăsta și mai îndropează unul, mi se pune la ăla, gen. Cât tragi pe hit? Bă, nici nu se mai vede. Cum nu se mai vede? 350. Păi trag așa de tare și în așa de mult încât nu mai văd. Uite-l mă, pe ăsta s-a urcat în capul tău. Da. The Butcher. Yeah. The Butcher. GG guys, GG. Yeah, let's dance now. Yeah. Îl băgăm pe ăla? Îl băgăm? Băgăm, gata. Nu, că râde Stai că băieții, să văd râde băieții ăștia de noi. Oh shit, Rogue Agent, man. Fuck. Mamă, și aici? Ma. Fucking shit. Oh shit. Alergă Vasi. Oh fuck. Mamă. Vezi că... Watch out. Back. Hai Johnny, dă-te la o parte să trag și eu. Johnny. Oh, can't believe it. Fuck it. Vezi în spate, frate, în spate. Unde mă? Vino cu ăla. Mamă, ce-i dracu să ăștia. Cum mă să nu fie? Dă-i. Oh! No worries. We got them. Trage în el. Trag. Fac pe cap. Bai, dracu. Bă, dar n-am... Curat aici. Niciunul, bă, n-am omorât. Mă are ăsta acum. Hai că eu nu găseam cover. Slaughter. Yeah. Good. Fuck. Fuckers. Watch out, man.
Fie, Mamă, ce-a făcut? Mi-a dat cu fum. mamă, ți-a dat cu curentul la urechi cu fie antena. Curentul, gata, și-a revenit. Jack, I'm with you, man. Shoot. Suppressing fire. Oh, Yay! very nice. Yeah. Now let's dance. Unde e ăla? Very ciuciu. Very ciuciu. Ia, gata. Mare cațo ce mi-a dat. Ia mă, deci, na, gata, am băgat asul. Oh my God. Shotgun. Hostile broadcast picked up. Am mai jucat de mult una așa intens. Păi? Prin New York n-am mai fost de mult. Tot. Am oprit ce face pe acolo. Afară de să ție bătaie. Bine, zici că vorbim acum prin New York, n-am mai fost de mult ca și cum mai duce la aeroport, Dacă știi? n-am mai fost la Constanța. Bă, uite, e una mișto aici. Mm? Ia, ce mai am de făcut aici? Stai, să vedem. Am un public execution de făcut. Noi mergem la el. Am plecat spre el. Vedem și la sărăciște aici. Eu nu le dau nimic, am de făcut asta, ia să vedem că am făcut-o. Friendly combatants detected. E sărac. Sărac lipit. Mamă, un robot. Asta e robotul lui Chuck Norris. O fi de-al unul numeric. Immediate medical assistance needed. Îmi încarcă aici asta. Ia uite-vă ce mi-a dat. Incapacitated. Ce ai făcut? Până mișc eu băga mea și pula. Te-a jurit, da? Am făcut burtă de aia numai. Ți-am zis că era cineva. Hai, mă, să fac. Serious trauma detected. Fute mașinel de robot. Tu de ce dracu tragi? Vino încoa. Vino încoa. System reactivated. Sistem. Te descurci, mă, sau? Gata, i-am făcut praf. Combatants nearby. Vrei să intervin? Nu, mai am făcut praf. Nu, ce încep să recrimeze fraierul ăsta. Îți lacrimează rău, nu? Era un picuț. La ce serial a zis că v-ați uitat? 1883. Despre ce e vorba? Western. Western. A, cu pistoale. Da. Gen... Am un joc așa, cum se numea, domne? Red Dead Redemption 2. Ceva de genul, da. M-a enervat că murea calul și l-am dezinstalat. Păi trebuie să dai și tu apă ceva, probabil. Dă-l morțului că uitam să-i dau să mănânce acolo. Da, știi că ziceam că înainte ne uitam la Yellowstone cu... Hai repede încoa. Haide. Cu... Holy shit, man. Mamă, dar ce-ați venit? Au o problemă.
Ah, uite-l mă în dreapta aici, făcut fața aia, ăla. Ăla, l-am văzut. Uite ăla m-a luat și pe mine, făcut fața aia. Mă, toată lumea pe era, uite. Kill him! Kill him! Take in position. Agent down. Oh shit. Are you good? Good. Da, mă, e Western. continuarea povestii, de fapt, povestea dinaintea Yellowstone, străbunicii lui Dutton. Ai... Oh shit. N-am mai văzut un film sau un serial bun de nici minte nu mai țin. Sorry. Yeah, don't cry. Don't cry, Argentina. I'm reviving you right now. Opa. Opa. Hai, serios? Ce bă, iară? Metrică ta. Holy hell. Ce te iau cu fulgi cu tot băgați pula. Bloody hell. Body hell. Bloody. Yeah, unde este sau? În care mă alergă și face așa, băgate. Ma. Shit. Killer. O grenadă. 800.000. A venit fratele. Sunt fratele ăștia cu fulgi cu tot. Ma. Now I'm pissed off. Immediate medical assistance needed. Ma, Hai mă, numai pe mine, mă? bagă-te la boschet aici. Fuck, dude. Dar câtă armură ai pe tine? Armură, Am câtă? 1.000.000. 1.000.000? A, nu, stai că costam puțin, am puțin. Am numai critică pe ea. Păi și eu am critică maximă aproape. De-aia ți-am zis că eu stau în cover. Gata, au belit pula. Au belit tot. Motherfuckers. Du-te, omorule! Mamă, deci mi-a picat un mod de la șmecher rău. 6 critical. 6%, maxim. Maxim de maxim. Acum a dus omorul staticul. General Anderson? Yes, Sergeant Daniels, how can I help you? Captain Lewis said I should talk to you. I want Sunt permission. capitanul Luis. Advanced interrogation techniques. Sergeant. I know that if I can push them a little harder, I can get them to tell us what they know about the You hunt. don't need my permission to do what you feel is necessary. I trust Nu, your nu judgment. știu ce să... I trust your judgment. Let's produce results. That's all that matters. Vagabond. Oh, I'll get the answers we're looking for. Thank you for being so thorough. A truth Unul ai mai intrat? stone unturned. We'll root out Nu. these snakes. Deloc? Deloc. De mult. Mai bine. De când ți-am zis atunci că erau astea închise și aveam și eu chef să mă joc și s-a oprit serverul în 10 minute. Să-mi bag pula în voi. Cum Întreba rusaica aia, că nu mai joc Division 1 bro. și zic nu mai joc, că nu mai e mișto. Mi-ai zis tu, dacă vrei să scuși pula, da. Ha, Intru ho, ho. imediat. Vezi că și pentru ăștia pe aici, cred că sunt o grămadă de fete. Da, da, da. Am jucat cu unii ieri, pe zi, parcă. Mamă, când a răspuns o voce de aia șmecheră după aceea. Thank you guys. Oh, azi futu scura. De ce ai tăcut până acum? Am jucat o legendară, ceva de genul. Bine, legendarele le joc doar acum. Abandonor. Detected. Food, water. A pizza. Zero, nu știu ce. Detecting additional hostile contacts. I'm coming. Ce serving o pizza. Futu gura, mătii. Mamă, dar cald e, bă, nu mai Aia. pot de cald. Păi de la ăștia ca să dau foc aici. Tu ai aer condiționat? Hostile control
Da, nu i-am dat drumul. Ah. Oh, Te-am găsit o cheie, băi. E de BMW. cum? Zic că am găsit o cheie de BMW. E 46. Îi facem un vânti. Păi și când am vrut să le iau și eu pe ăla. Bag ștergătoarele în maicută. Pula în el. Au, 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 au. Te Dai și- mă că nu vedeam, dă-te morți. Dar te și doare, însă? Doare un pic, da. Păi, Ia-ți o grenadă, mă. na. Supply convoy nearby. Eu am Eu văzut nu. ăla. Bun. Bine, am ajutat și eu ca să Corect. nu-mi iau vorbe. Ia uzi. Supply convoy, heavily armed. Vino cu ea, Mamă, ce eram să-i rup capul ăla. vino cu ea, ma. Oh, shit, Johnny's down. I repeat, Johnny's down. Proba. Mayday. Mayday. Bravo, team. Alpha squad in moving. Alpha In squad. movement. Yeah, Johnny. Yo, bro, are you okay, bro? Do you hear me? Hai, după bounty. Let's eat some bounty. Vezi și ne o luăm aici de la asta. Trebuie ce-i bat. Am găsit o furculiță. Ah, da? E bună. E de haur? E de haur. E bună că mănânc pateu cu ea. Opa, stai așa. Stai că asta nu e bine unde m-am pus aici. Gata? Da. Am văzut telie dacă vei exploda aia în cap. Ce i-am bubuit. Serious trauma detected. Hai să băgăm un medkit. Vrea să stingă becul. Așa. Era bun status efectul ăla meu acum aici. Era șmecher. Da, îl pun. Oh, shit! Dude! The fuck was that? Grașul. Immediate medical assistance needed. Da, ce să le mai fac, mă, că nu mai vedeam nimic. Agent down. Băga mea și pula. Don't be scared, Bashi. E Trust your team. Yes. mamă, dacă nu... Trust your instinct. Trust your gun. Da, pula. Trust in Mother Romania. Ciupa Trust cap. no one. It's a shit. Oh, fuck. No ammo. John. Am ca... Ah, ok. Oh! Băgame și pula în Fucking bombardierile astea. Oh, fuck! An agent needs assistance. Mamă, drept în foc ăla m-a dat. Hostile broadcast picked up. Are we good? All you need is love. Cu Mircea Radu. Ma, deci nu vine să cred. Ce? Fuck. Nu mai am glanțe, frate. Mă duc până într-un safe house, repede. Grav. Aia e ce tot. Just take some ammo. Hai că l-am cimentuit pe ăsta. Target down. Good job. Am zis că, stai mă, că am zis că pun status efectul, nu? Bine, nu mai e nevoie.
Something good? Nimic. Headshot damage 77. Critical. There's, nu. Găsi și un small diamond. Ce cauți? Ok. Am găsit și un diamant mic. Mm. Hai să verific ceva și gata. Uite, mă, băieții s-au de treabă acolo. 2, 3, 4, unde stă așa. Hai la ei. Gata, hai da. Sus, John, Pe și sus? Mhm. Target spotted, Sheriff. Agent down. Ma. Prea măcel. Lasă-mi bag pula dacă ce ești tu frumos. pot să o iau. An agent needs assistance. Băgă-mi și pula. Right away, man. I saw you, I saw you. Dar nici eu nu știu, mă, pe unde. Dă-i seama ce agin suntem noi dacă nu știm să mergem la ei. Suntem voi cu Mr. Bean. Gata. Gata. Da, eu trăgeam cu pistolul. You got the target. Fuck. Ah, stai, mă, ce dracu mi-a rămas aici? Vino încoa, grasule. Mamă, error, ce pula mea. Nero. Lost line of sight. Error. Era un program Nero. Făceam CD-uri cu el. Da. Cleaning up the streets one bad guy at a time. Yeah, da. Ciuciu. Ciuciu. Yay. Dar de ce nu mi-a dat experiență? Mi-a dat-o mie Yeah, pe GG, toate. man. See you, man. Uite, am GG. jucat check. Jack Bauer. Ma. Rip, man. Da, pula, am făcut-o invers. Ready? Yay. Yeah. Yay. Yeah, GG, man. Nice move, nice move. Ne-am flexat, mai nou cum să zici acum. Călzit. Bun. Următorul. Asta e tot, mă? Oi, mergem la mare acum. Unde la mare? Mergem la el, capitanul. Unde am văzut pe hartă? Păi gata, acum l-am activat pe el, capitanul. Ah, uite, am văzut aici și da. Te mergem aici și întâi. Bă, dar am adunat tot? Stai. Mamă, să vezi ce-l bat. Hai repede. Hai da. Oh, we are getting close to the target. Stai mă, că ne-a dat pe jumătate de oră și supply room-ul ăsta. Dă-l încolo. Detected. Near Asta location. mor la Guarded chestii. by hostiles. Deci toate prostiile le am.
Pe uzina Getica. Da. Uzina Geta. Mamă, ce m-a spart lumina asta să-mi fac pula. Dar la ce ajută pur eficientul ăsta? Bă, nu știu. Ah, e bine. Crește ceva. Nu știu. Ah, e bine. E bine, da? Eu-l văd. Uite, mie îmi place să joc cu Firefly asta. Așa. Iar cu... Para-pa-pam-pam. Avem 71% skill haste cu aia. Hostiles guarding location nearby. Hai, tătuțule, hai pe ei. Gata, haide, băi. Supply room access Deci, unlocked. ia. Încotros. Friendly supply Uite aici. in proximity. Un țânțar. Până intrăm. Intrăm, până intrăm. Pe nu merge. Trebuie să o colim, băga. Hă? Ba nu. Ba da. Bă, dar pe aici vreau să iau, mă. Băga, Bă, bă. trebuie să fie E o o intrare muscă. de- Fii atent că s-auzea o muscă aici. Uite că o văd. Multe, mă. Johnny. Mamă, ce burtăgani mari. Mă zici că s-a altoit să dea de la cine. Ia uite, mă, știu. Mamă, ăsta e elicopterul ăla șmecher care... E drona lui Mamaia. Unde de acolo, mă? Friendly combatants detected. Nici o căscară să nu duce nicăieri. Uite o capră. Rip. Nu mai e. Rip capră. Rip capră. Bă, sunt 100% sigur că ăsta ar trebui să fie drumul cel bun. Da. Pizza. Eu nu l-am găsit. Pizza Margherita. Uite, frate, pizza aici. Ar trebui să fac o pauză de pizza. Trebuie să faci pauză. Gata, mă uite pe aici. Pauză de pizza. Căricioare. Supply room access unlocked. Bă, de Lasă-o pula mea cam. Bă, uite mă pe aici. Am sărit. Da, și am dat în pulă, Vasi. Tu scura, mătii cu jocul, mătii cu măta aia, curva. Uite mă, pe aici. Aia, pe aici am mai găsit ceva doar. Porcărie am găsit. Eu nu pot să urc acolo, mă. Cum nu pot să urci? Ia uite mă pe ăștia. Detected. Location guarded by hostiles. Supply room access unlocked. Show me the way. Fuck. Fucking shit. Băga mea și pula. Alright, yeah. Da, mă, deci trebuie să intrăm aici, dar pe unde dracu? Uite mă pe aici. Nu e, nu cred. Ha? Pe aici mă. Pe unde ai luat-o? Uite pe aici. Vino cu... A, așa, și pe mă faci stânga.
Am luat căscarea. Hostiles guarding location nearby. Casc. Ai mai trecut pe lângă ușa asta, mă. Băga mea și pula în ea de ușă. Cine a intrat? Da, am găsit că e deschisă și m-am gândit că o ușă deschisă, dacă e deschisă, n-are rost să intri. Supply room access unlocked. Bă, nimic nu pot să iau de Johnny ăsta, o le ia el pe toate. Oricum, n-avea ce să iei. Uite ce frumos e. Minunat ca în povești. Vezi că a apărut Far Cry 6 pe file list. Da? Da. Da, mă, bă, nu te stresa. Păi, Ia, luați de aici și dați-le în cap acum. nu înțeles pe să. Așa, mă, bă, tu tragi și exact unde am dat eu cu de la. Ia uite, bam, bam, bam și acum, opa, mai e frumos? Stai, păi mai dă cu de la. Stai, mă, că rămân agățat în toate colțurile astea. Zici că merg în colțuri. Oh, shit. Ce mai era un amețit acolo, aici. Am tras eu într-un de la. Holy macamoli. Holy moly. Supply room access unlocked. Cu plăcere. Da, mulțam fain. Așa, mă, mâncava și prova. Trasă și șmecheria. Nu m-a ajuns, da? Deci că suntem underground aici. Bine, underground suntem, dar pe Division 1. We found the target, Agent. What we found it. Na, mai dai cu de la, dai, ia uite-i. Gata, gata. I-am bubuit. Oh, couple of brownie. What you doing, man? Agent down. Ah, fuck, people. Immediate medical Fuck, fuck, assistance fuck, fuck. needed. Atunci, Kill pula Johnny. numeric. Ăla e tot. Ce dracu, e imun? E imun. Gata, da, frate, era imun. Bă, nașpa, nu mai am dat-o. Mai că l-am acum. M-am Dă-te dat la mai o așa parte. ca să... Dă-te la o parte. Da. Să te ia și pe tine foc. Good. Nu iau foc eu, iau și eu foc. Got another target. Great work, Agent. Ah, da. Sergeant Daniels. Sergeant Daniels fucking down? No. Mă mergem după el, mă. Da? Ok. Your funeral, Daniel. Watch your back. Many palliatives. Bounty. I'll be back. We've tracked that sadist Sergeant Daniels to the bank headquarters. Come on, We need to get her off the Sergeant. streets. Supply room access
coaie, deci mi-a rupt coaiele supply-ul ăsta. Season level up. Good. Bă, dacă nu-mi place eu ceva, nu-mi place rifle damage. Rifle. Nu-mi place coaie, nu-mi place. Ce nu-ți place? E bună, dar să joc cu rifle. Da, nici eu nu joc cu rifle. Am SMG. Nu pot, frate, chiar nu pot. Ok. Hop. Watch your six, Agent. Sergeant Daniels has no problem killing people. I think Yeah. she enjoys it. Neither will I. Neither will. Merg puțin aici. One second. Supply room access unlocked. Să mergem aici. Supply room access unlocked. Mamă, e cu împușcături aici. Holy shit. Okay. Oh my god, they killed Kenny. Oh shit. Oh Jack, sorry man, sorry. Sorry bro. Ah, get down, yeah. Yeah, get down, yeah. Fuck. Shit. Ah, Oh, he's okay. yeah, I'm crying now. Ah. Oh shit, man. Mom, what the oh shit. What the fuck? Hai că vin. Help your brother. Gata. Îl peripula. La în gură, dar... I don't want... Mamă. Oh, Don't kill Johnny. Rezistă, Johnny. Johnny, bravo. Johnny buși de fier. Motherfucker. Da, du-te dracu de aici. Ok. Petrov. Supply room access unlocked. Da, nu pe acolo, Johnny. Pe aici. Are un loot acolo, mă. Am văzut, dar nu. Merita deranjăm? Nu cred. Supply room access unlocked. Băi, deci m-a nebunit cu supply room. Acces. What the fuck is that fire? Opa, stai așa că aici Ce de cap? Ala e. Fumul. Bine că nu mi-am dat line. Sau ceva. Ia. Dă-i, așa. Deci sunt prea mulți. Mai Fugi de există, acolo. mă. Vezi în dreapta ta.
Nu, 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 nu. Serios, stop, detectiv. You piece of shit. Shit, bro, what the fuck, dude? Am crezut că îmi dă. Crezut că mi-o dă. Ma. Ok, now I'm pissed off. Pistolero. Pistolero, bandolero. Los traidores. Mamă, cum l-am luat pe ăsta ca unwanted. Chiar aș vrea să văd un film așa șmecher bun. Dacă i-am dat blind. Am văzut. Trage unul cu ceva acolo, dar cred că e afară. Down pattern. Mm? Sări mințile. Pe aici urcăm. Ia uite frumos e aici. Uite o canapea. Da. Dar cred că mă întind o jumătate de oră. Oh, get up the way, get up the way. Get up the way, bitch. Dieu! Mori! Beh. Dead. E-A-D. Teddy bear. Oh, I love the striker drone. Da, s-a uitat la mine. Da. Ce faci, Vasi? Striker drone-ul. Ui! Eu o să stau cu micile aici. Dă-le la ăștia, curent, la urechi. Dă-le mă, lasă alea. Dă-i cu glanțe acolo. Păi stai așa, Dă-i foc. auzi. E nevoie să omor unul, că după aia să-ți dă spread. Care sândești. Se duce de la unul la altul. Ia uite cât iau acum. Oh, shit. Piece of shit, you killed John, motherfucker. I got you, bro. I'm coming. Ia, dă-le la ea acolo. Bandolero.
astăzi pe zi, Ce? gata-mi pulă și pe tine, că eram niște glonțe bune aici. Astăzi pe zi era chest piece pe zona asta. Ce era? Oh, Ah. chest piece. Al drop. Da. Holy, moly. Ia de bați. Fuck! Agent down. Mamă, deci nu mai pot să calc urgatele pe mine. Că da. Yeah, get up the way, get up the way. Mamă, deci vasii nu mai știe să sară. Yeah, pe aici mă urc. Era mișto și să tragi peste astea, știi, cu arma, pac. Ok. Aveam aceeași problemă. Dar tu le faci așa? Da, Mișto. eu orbesc. În dreapta ta, Fuck. cu plăcere. Ce. Thank you. My brother. Ce să mai... Dator cu o bere. Dator vândut. You'll pay for what you did to Dusk. You pay. I pay in crypto. If you don't mind. Păi, ce... Mi-a dat rău de atât acum. I need help! Fucking shit! Don't cry, Vasu. You're a big guy. Băga mea și pula, zici că sunt bet. Mă duc să-i spar capul ăla. Lui Daniels, vină cu Daniels. Mamă, cât am mai agheu are. Am avut. Corect. Daniels, status deceased. Good work, Agent. DC is safer now that you've put an end to Sergeant Daniels' killing spree. Mai e un gras aici, să știți. Mhm. Oh, fuck you. A fost? Was, yes. Was. Ura! Agent, good work taking out that psycho Agent. Daniels. I've decrypted another LAO file. Come meet me in the basement. You're gonna want to hear this. Mergem la basement acolo, la gagica aia. Hai să mergem la basement, În la, White House. la gagica aia. Și mă duc și îmi fac un duș. Opa, ia să vedem.
GG guys. Dacă făceam pe asta, când erau luturi, rucsacele alea sau chesturile, omul făceam. Ba, pula, n-auzeam. Pentru că cred că odată le-am șters pe toate, în greșeală. Ia că mă duc jos la... Da, trebuie grup liderul aici să vină. Da? M-a rămas Să pe vină aia, boss. moment behind. Trebuie să vină boss. Am ceva de verificat aici. Nu se poate așa ceva. Uite. Se poate nu. Mamă, iară cu supply-ul, m-a nebunit. Oh my god. De ce sunt? 3, Nu mai pun nimic aici. 3, fără. Nu mai să-mi bag. Păi nu mai, acum îi dau lui asta cheia, mă, când fac un dos și gata. Îi bag stick-ul. Deci, am înregistrat episodul ăsta de când am început să jucăm și până acum. Vai, mi-e rău. O să-l pun pe După el. fost fără sunet în pula mea. Lasă, frate, cu sunet. Că mi-am pus și eu microfonul să meargă.